Bună și bine ați venit pe canalul meu. Astăzi am pregătit pentru voi un shopping haul de haine SH, second hand. Cred că v-am mai zis, pe mine nu mă deranjează hainele de acolo, nu mă deranjează să merg prin second hand-uri. De asemenea, le spăl, sunt ok, n-am nicio problemă. Am așa, în ultima vreme, o fixație. Le cumpăr doar la 3 lei, la 2 lei sau la 1 leu. Am câteva la 1 leu și am să încep cu acelea, pentru că pe mine m-a lăsat paf. În primul rând, dați-o vă arăt pe asta, că oricum este cea mai mare. Și chiar cea mai mare. Am la un leu o rochie de pe ASOS. Este lungă, sper să se poată vedea cât de lungă este. În partea de jos este în cloș. Și este de pe ASOS varianta curve, adică cu forme. Din păcate este o mărime prea mare. Și trebuie să o duc la mama să mi-o strâmteze, dar este așa cu mică, trei sferturi, neagră, simplă, în față, nu știu cât de bine se poate vedea, este așa un decolte, așa, cred că așa o să vedeți cel mai bine. Un decolteu așa, în formă de V și aici un pic strâns așa pe sâni, arată foarte bine, dar v-am zis, pentru mine este prea largă, am găsit-o la un leu. Un leu, oameni buni, nu are niciun defect, este dintr-un bumbăcel așa, care pare a fi foarte ok. Am căutat-o pe ASOS de curiozitate. N-am găsit varianta aceasta, dar o rochie simplă, neagră, asemănătoare, începe de la 25 de euro în sus, deci vă dați seama ce super deal am făcut. Cred că tot la un leu am luat, zic cred, pentru că le-am luat de mult și încă nu că încă, nu mai sunt sigură de prețuri. Această bluziță este comunică 3 sferturi și se poate prinde și așa. Este de la Colors of the World și mărimea L 40-42. Aceasta, din păcate, îmi este puțin strâmtă aici la sâni, dar poate mai încolo reușesc și eu să-i tunea. Doamne ajută, zic și eu. Îmi place foarte mult cum vine aici în față. Are și năsturei și are și așa niște modele aici. Sper să se poată vedea. Eu mă uit cumva așa prin. Este destul de lunguță, deci se termină cu siguranță undeva după fund. Și pare așa dintr-un bumbăcel la fel foarte bun, de foarte bună calitate. Cred că totul le-am dat și pe aceasta. Tot la un leu am această bluză. Este simplă, este clasic, este basic, este din bumbăcel. Eu, în primul rând, nu port haine din acelea sofisticate, așa. Eu am un stil așa mai casual, mai... Cumpăr haine, într-un cuvânt, cumpăr haine pe care le-aș putea purta. Nu cumpăr hainele să le țin acolo în dulap, să le port eu odată cu o anumită ocazie. Așadar, această bluză am luat-o ca să dorm în ea, vă zic de la început, dar la un leu a fost și mi s-a părut adorabilă. Are o pisică. Mai mult de atât ce pot să vă zic. Are o pisică și este o pisică neagră. Scrie Bisu pe ea. Și mai scrie o pisică, nu neagră, gri, dar așa ceva de dormit mi se pare super. Scuzați-vă rog căței de pe fundal. Au pornit, s-au setat, tot la un leu. Am și această bluziță. La fel, și aceasta simplă, clasică, este neagră. Ușor așa, nu transparentă, dar se vede un pic prin ea. Am aici această șuviță rebelă care de fiecare dată stă cum vrea ea. N-am ce să-i fac, îmi pare rău. Îmi place la fel aici în față, nu știu cât de bine se poate vedea, are așa o parte cu un pic de elastic și câțiva năsturei. Arată bine, chiar se așează bine pe decolteu, îmi place mult. Este de la Cecil, cred că se pronunță, și este mărimea M. Și cred că atât au fost la un leu. Da? Cred că atât. Și aceasta, tot la un leu a fost. Este o bluză simplă, clasică, roșie. Este cam lungă, cam largă, dar mi-a plăcut foarte mult. Sper să vă arăt. Pe aici, pe undeva, are un imprimeu. Pe mine m-a dus cu gândul la un full de nea. Cam așa mi se pare că arată. Și scrie Made in the Clouds, adică făcută în nori. La fel, cred că ori de purtat cu ceva, cu niște colanți sau ceva, cu niște blugi, ori de stat în casă. Mie îmi plac astea așa mai oversized. Mi se pare că sunt destul de ok. Aceasta, dați să văd că nu cred că are etichetă. A avut, dar a fost tăiată. Bun. În continuare, am această bluziță de la Flame. Este mărimea XXL. Cam așa arată.
La fel, am început să fac așa o mică obsesie cu chestiile astea aici, în partea din față, dinspre decolteu. Îmi place mult, cred că a costat 2 lei. Are o mânecă 3 sferturi și mi-a plăcut foarte mult și culoarea. Ultima vreme nu știu ce am eu către roșu și roz. La următorul videoclip o să vă arăt un palton. O să muriți. Și voi, cum am murit și eu când l-am văzut și m-am mirat cum de l-am găsit eu și nu l-a găsit nimeni. Bun, am aici. Am ceva pe dos. O secundă, se întoarce. Nu știu cum s-a întâmplat să rămână pe dos. Cred că toate pe care vi le voi arăta de acum, cred că toate sunt la 2 lei sau la 3 lei ceva. V-am zis, nu mai țin sigur minte. Aceasta este o bluziță de la CNA. Da, CNA. Stați să vă arăt și vouă. Nu știu dacă se poate vedea, iese praf din ea, săraca. Cum a stat aici? Așa, cam așa arată. Simplă, clasică, deci nu are nimic spectaculos la ea. Aici, în față, este cu un decolteu în V. Dar ce mi-a plăcut foarte mult la ea a fost culoarea. Mi se pare un roz prăfuit, așa de simpatic și așa de drăguț. Și chiar la 2 lei mi se pare a fi foarte ok. Este basic, deci nu este nimic spectaculos sau ceva. N-am găsit, m-am mai uitat după cămășuțe sau ceva, dar n-am găsit. Am găsit niște perechi de pantaloni, dar pe aceea sunt la strâmtat la mama mea, pentru că trebuie să mi-i strâmteze jos, că sunt prea largi. Am găsit și acest maieu. Mi-a plăcut foarte, foarte mult culoarea. Este un mov prun, așa intens. Este de la Janina, în mărimea 42. Și ce m-a atras, poate dacă era așa simplu, poate că nu-l cumpăram, dar mi-a plăcut foarte mult partea asta din jos, care este dintr-o dantelă ceva. Sper să puteți vedea. Mi s-a părut foarte ok, este destul de lunguț. Și la fel, materialul pare a fi bun. Nu știu cât de bun o să fie partea aia dantela, dar materialul pare a fi destul de bun. Am aici un tricou de la S. Oliver. Să văd dacă îi găsesc mărimea, dar nu o găsesc. Mi-a plăcut foarte mult la acest tricou imprimeul. Are aici niște păsări și aici are o pasăre așa, ceva făcută din niște paiete sau ceva verzi. Problema cu acest tricou este faptul că dacă vă uitați așa mai atent, pare a fi cumva murdărel și nu este că l-am spălat, evident, dar eu l-am observat acasă. Deci este așa un crem, un gri, un... Nu știu dacă am să-l las așa sau să-l bag în clor, să-l distrugă tot. Așa ca și tricou, v-am zis, îmi place foarte mult, este oversize, este lung, este larg, dar culoarea asta mă cam sâcăie pe mine, pe creier. Acolo în magazin nu l-am văzut, pentru că dacă îl vedeam, nu știu dacă îl luam așa, dar v-am zis, când am ajuns acasă și l-am spălat și am văzut că rămâne așa o culoare, dacă vă uitați așa mai atent la el, mi se pare că e murdar, nu știu... Nu știu dacă o să reușesc să-i fac ceva. A căzut pe jos, în fine. Am un tricou negru, simplu. Observați că eu pur haine simple, nu popoțănături și restul. Un tricou simplu negru de la Crivit. Crivit este o firmă pe care o găsiți în Lidl și este gama lor de produse sport. Eu mai am ceva de la ei și îmi place foarte mult. Acesta este un tricou mărimea L44-46, simplu, negru, clasic. Ideal de purta sub o bluză sau așa în timpul zilei, vara, mi se pare foarte ok. Mai am, cred că și acesta a fost, da, și acesta a fost la 1 leu. Am și acest tricou, la fel, negru, simplu, clasic. Aici are așa ceva la mâneci. Este un pic prins aici și are așa un aer mai interesant. Și scrie pe el On 95, deci mai scrie New York și nu mai știu ce. Cam așa arată, este în mărimea XL și este de la Only. Weekend Wardrobe. Na, na poftim. Ați înțeles, da? Bun. Și cred că mai am încă un lucru. Și pe fundal, cred că o mașină de găuri sau ceva a pornit, nu știu. Ultimul lucru pe care vreau să vi-l arăt și îmi place foarte, foarte mult este acest maiouaș de la Atmosfer. Love My Frill West. Cred că așa se pronunță. Cam așa arată. Mi-a plăcut foarte mult acest gri. Mie îmi place de obicei griul. Griul acesta. Și mi-a plăcut la fel chestia asta aici în față. Mi s-a părut pur și simplu adorabil, adorabil. Asta pe Zoom Sacou, cred că ar arăta super. Și pe acesta, țin minte, sigur că am dat 2 lei. Bun.
Cam acesta a fost de clipul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă aveți și voi astfel de comori găsite prin second hand-uri, spuneți-mi și mie că vin în vizită. Vă pup și vă doresc o zi bună. Pa, pa!